tot ce își dorește Sandra, o tânără de 18 ani, este să se distreze. Doar că mama ei îi stă întotdeauna în cale. M-am săturat să-mi tot controleze viața. Miroșa țigară, ai fumat. Vezi-ți de viața ta nenorocită și lasă-mă pe mine să-mi văd de-a mea. Mi-a promis că o să ai grijă de mine. Știi foarte bine că te iubesc. Ce faceți voi aici? Ia mână! Băi, lasă-mă! Lasă-mă! Sandra. Situația este mai gravă decât pare. Sandra, doar nu ești însărcinată, nu? Trebuie să vorbim. Sandra, nu vreau să vorbesc cu tine, punct. Spune-mi, te rog, unde e copilul? Sandra, ia copilul. Ia-l de aici. Valentina Bălan locuiește împreună cu fiica ei de 18 ani, Sandra, într-un apartament modest, dintr-o zonă săracă a Bucureștiului. Sandra, am venit! Ești acasă, mamă? Hai că am adus de mâncare! Sandra. În ciuda faptului că a crescut-o singură pe Sandra, Valentina s-a străduit întotdeauna să-i asigure fiicei sale cele mai bune condiții, motiv pentru care are două servicii, Sandra, și lucrează de dimineață până seara. De unde umblă fata asta? Ce? Maica mea iar. Ce mai vrea baba? Nu știu, dar mă scoate din minți, jur. Unde ai plecat? Nu. Da, mama, ce e? În oraș. Da. E treaba mea cu cine sunt. Nu sunt obligată să-ți dau ție raportul. Am lăsat fereastra deschisă. Serios. Așa și... Bine. Bine, bine. Hai că vin acum. Pa. Mă enervează mama asta la culme. Tot timpul vrea să știe ce fac, unde sunt, cu cine sunt, de ce n-am făcut aia, de ce am făcut aia. M-am săturat să-mi tot controleze viața, de a scăpa odată de ea. Trebuie să fug. Ne vedem mâine? Da. Te sun, da? Într-un final, Sandra ajunge acasă. Asta n-o liniștește însă pe Valentina, care de la o vreme bănuiește că fiica ei se învârte în niște cercuri dubioase. Bună, mama! Hai că ți-am pus de mâncare. Am mâncat, nu-mi e foame. Ce ai mâncat? Mâncare, ce să mănânc? Sandra, tu miroși a țigară. Ai fumat? Da, am fumat. Ești mulțumită? Sandra, nu e bine. Sandra, doar nu ești însărcinată, mamă.
Mamă, mamă, lasă-mă odată în pace. Vezi-ți de viața ta nenorocită și lasă-mă pe mine să-mi văd de-a mea. Doamne Dumnezeule, acum am văzut-o. Are o burtă de zici că e gravidă. Cum de n-am observat până acum? O fi gravidă? La ce haine largi poartă, credeam doar că s-a îngrașat. De parcă n-am avea și așa destule probleme. Problemele însă de-abia acum aveau să înceapă. După cearta cu mama ei, Sandra pleacă de acasă, așa că două zile mai târziu, Valentina se vede nevoită să meargă la poliție ca să anunțe dispariția. S-a mai întâmplat să ne certăm și să plece de acasă, dar de fiecare dată s-a întors. Acum lipsește deja de două zile și nu știu ce să mai fac. Are telefonul închis, i-am sunat prietenii, nimeni nu știe nimic. Sunt foarte îngrijorată. E doar un copil. Trei luni mai târziu, polițiștii n-au reușit să o găsească pe Sandra. Totuși, fata a găsit adăpost printre oamenii străzii fix la momentul potrivit. Încă puțin. Uite ce copil frumos! Gata! Ia uite ce copil frumos! Sandra, ia copilul! El de aici! Ia copilul tău! El de aici! Eu ce să fac cu el? Haide, Sandra! Haide, uite-te și tu ce frumos e! Seamănă cu tine! Nu mă interesează! Ia de aici! Ce viitor poate avea un nou născut care a venit pe lume în condițiile astea? Va supraviețui pe stradă? Deși au trecut trei luni, Sandra e în continuare de negăsit. Valentina a pierdut orice speranță de a-și revedea fiica și de fiecare dată când aude soneria, se teme că va primi vești proaste. Sandra! Sandra! Fetița mea! Copilule! Sandra, unde-i fost? Mama, unde-i fost, Sandra? Sunt cu tine, mama. Ai venit, stai jos. Sandra, unde ai fost? Ce s-a întâmplat? Sandra, unde ai fost? Ce s-a întâmplat? Te-am căutat cu poliția. Te-am căutat peste tot. Ce s-a întâmplat? Sandra! Mamă! Ești plină de sânge! Hai să chem salvarea! Hai să chem salvarea! Nu chem salvare! Te rog, chem salvarea! Chiamă pe Ana, mamă! Nu pe Ana, mamă! Ana e sora mea. E asistentă medicală. Practic, ea m-a ajutat să o cresc pe asta mică. Chiamă pe Ana, te rog din suflet. N-am vrut să mă ducă la spital. Imediat ar fi început cu întrebări despre unde e copilul, ce s-a întâmplat cu el. Și bineînțeles ar fi sunat și la poliție apoi. Și n-am chef de asta acum. Sora maică-mii Ana e asistentă medicală și poate să rezolve ea totul. Fără să spună nimănui. Din fericire, cu ajutorul Anei, Sandra se simte mai bine. Sandra, va trebui neapărat să mergi la spital. E posibil să fie ceva grav. Te rog, Ioana, nu merg la niciun spital. Cu asta nu ne jucăm, mamă, înțelege odată. Am spus că nu merg la niciun spital. Sandra, de ce ți-e frică? Ai omorât copilul și nu vrei să ne spui. Mamă, nu mă mai interoga, lăsați-mă un pic în pace. Sandra e puțin slăbită după naștere, e normal. Trebuie să se odihnească. Dar măcar dacă am ști ce s-a întâmplat cu copilul. Sandra, unde e copilul? Ce-ai făcut cu el? Trăiește, unde e? Sandra, dacă nu spui, te duc la poliție și lor sigur o să le spui.
Înțelege, mamă, că e vorba de viața unui copil nevinovat, un bebeluș. Îi trebuie o mamă, îi trebuie mâncare, altfel copilul o să moară. Nu vreau să-mi pace, las-o acum să se odihnească, vorbiți mâine. Nu merg la nicio poliție și gata. Mamă, spune-mi numai că trăiește. Trăiește? Trăiește, e la cineva. Și unde e? Cine îl îngrijește? E la cineva, nu-ți mai face griji. Sandra, unde e copilul? E la tatălui. Dar lăsați-mă acum în pace, vă rog. Sper că spune adevărul și că nepotul meu trăiește. Am în cap numai lucruri groaznice. Ce s-ar fi întâmplat dacă l-ar fi vândut sau dacă l-ar fi abandonat? A doua zi, Valentina e în continuare măcinată de gânduri negre. În timpul nopții a vrut de mai multe ori să sune la poliție, însă sora ei, Ana, Claudiu, a oprit-o. Claudiu! Sărmă! Sandra s-a întors acasă. Așa și... Cum nu te bucuri? Nu vrei să o vezi? Nu prea mă interesează. Claudiu, dar tu și Sandra nu erați împreună? Da, mai suntem împreună de mult. Și credeți-mă, mă bucur foarte mult pentru acest lucru. Claudiu, dar Sandra a fost însărcinată cu copilul tău. Asta nu pot să cred, doamnă. Nu sunt singurul bărbat care putea să o lase gravidă, da? Adică tu vrei să-mi spui mie că Sandra a mai umblat și cu alții? Da, și nu sunt puțin. Claudiu, cum îți permiți? Îmi permit. Nu e băiat în cartierul ăsta care să nu fi fost cu Sandra. Era coadă la ea, iar pe mine mă de prost. Claudiu, te rog frumos, spune-mi, cine e tatăl copilului? Eu cred că nici ea nu știe. Claudiu, dă-mi un nume. Cine e tatăl copilului? Te rog frumos, spune-mi, cu cine s-a mai culcat Sandra? Te rog. Nu știu. Și dacă știi, n-ar fi treaba mea să-mi dau cu părere. Băiatul ăsta e gelos. Asta e. E gelos și de-aia spune numai mizerii despre fata mea. Turburată de ce a aflat de la Claudiu, Valentina se pregătește să lămurească situația cu Sandra. Ești, te rog, vreau să mă duc la duș. Nu, Sandra, nu pot. Nu mă mișc de aici până nu-mi spui ce s-a întâmplat cu copilul. O să-ți spun, bine? Sandra, vreau doar să știu unde e nepotul meu și cine e tatăl. Dacă nu Claudiu, atunci cine-i? Claudiu, prostul ăla gelos. Hai, mă, mamă, Doamne ferești. Sandra! Mama, de ce te interesează așa de tare? Că nu înțeleg. Da, firește că mă interesează, Sandra, e nepotul meu. Spune-mi, te rog, unde e copilul și ce ai făcut cu el? L-am omorât. Omorât. Mama, fata mea și-a omorât copilul. Liniștește, am glumit. Eu nu înțeleg de ce nu mă las în pace. N-am cum să-i spun adevărul. N-am dispoziția necesară. Mai ales acum. Oricum n-ar înțelege. Am zis așa ca să mă lași în pace, dar nu... E viu, e viu copilul. N-a murit nimeni, n-am omorât pe mine, mamă. Nu e, am glumit, gata. Deci trăiește? Trăiește, da. În timp ce Sandra face duș, Valentina îi verifică telefonul, sperând să găsească ceva util legat de copil. Unde ai dispărut, micuțo? Nu te-am mai văzut de mult. Îmi fac griji. Ultimele 40 de SMS-uri sunt de la Mohamed. Micuțo, ești ok? Nu-ți fă griji, nu ești singură? Oare cine este acest Mohamed? Te sărut, Mohamed. Cine-o fi acest Mohamed? Am să sun să aflu. Poate știe el ceva de copil. Alo? Alo, bună ziua! Am sunat la un fast food. Aș dori și eu un kebab la pachet. Da, da, perfect. Vin. Da, vin. La ce adresă? Bine, mulțumesc. Acest Mohamed lucrează la un fast food.
Cu cine s-a mai încurcat și fata asta? Doar nu fi el tatăl. Puțin mai târziu, Valentina ajunge la restaurantul lui Mohamed pentru a ridica comanda și a afla niște răspunsuri. Bună ziua! Bună ziua! Fiți amabil, am făcut și eu o comandă de un kebab. Da. 20 de lei. Altceva mai doriți? Tu ești Mohamed? Da. Ne cunoaștem? Sunt mama Sandrei și am venit să vorbim. Da, nu cunosc nicio Sandra. Ba, eu zic o știi. Din telefonul ei am luat numărul tău. E posibil. Sunt mulți clienți care au numărul meu și probabil de acolo. Serios? Și la toți clienții le scrii mesaje de dragoste? Mohamed, am venit să vorbim despre Sandra și despre copil. Ce s-a întâmplat, de fapt? Ce copil? Copilul ei. Unde e? Ce s-a întâmplat cu copilul? A venit acasă fără copil. Nu știu, femeie, n-am nicio idee ce copil, nu. Am treabă, lasă-mă pace. Și dacă anunți poliția, mai ai treabă? Da, anunță poliția, n-am nicio problemă. Mohamed, tu ești tatăl copilului? Spune-mi unde să-l caut pe tatăl copilului. Cine e? Dă-mi un nume. Dacă spun unde-l găsești, mă lași în pace. Sunt sigură că e copilul lui Mohamed. Se vede pe fața lui că minte. Nu vreau decât să-mi găsesc nepotul. O să merg acolo unde mi-a zis. Poate aflu ceva. Valentina merge în locul indicat de Mohamed fără să se gândească că o să ajungă într-o zonă frecventată de prostituate. Spre mare ei surpriză, printre prostituate vede și o figură cunoscută. Nu înțeleg ce caută Sandra aici. Se poartă cu fetele alea de parcă le-ar ști. Nici nu vreau să mă gândesc ce treabă are cu ele. Sper că n-a ajuns să se vândă pe bani. Oh, ce ai slăbit! Să nu-mi zici că ai născut. Ba da. Zi-mi, ați văzut-o pe George că trebuie să-mi dea 1 milion. Mă, s-a dus acum cu un client, dar lasă asta, ia zi, ce ai născut, fată sau băiat? Ei, nu contează, vă povestesc altă dată. Ce faceți voi, cum merge treaba? Ce să fie, la noi sărăcie. De când ai plecat tu, n-am mai făcut nimic. Ei, nu. A întrebat cineva de mine? M-au fost câțiva clienți care au întrebat. Serios? Spune-le că mie nu mi-e dor de ei. Bine. Hai că sunt pe fugă, vă las. Pa, pa, bine, pa. Pa. N-am putut să mă apropii prea mult și n-am auzit mare lucru. Dar sunt sigură, fata mea se prostituează. Mi se rupe inima că a ajuns așa. Sandra se îndepărtează de grupul de prostituate, dar spre nedumerirea mamei sale, dă peste o altă cunoștință veche. Ce faci, Sandra? Te faci că nu mă mai cunoști, a? Fac ce vreau, lasă-mă. Cum faci ce vrei? E mâna de pe mine, jegoasul. Eu te-am ajutat și da, tu spui mie. Da, m-ai ajutat, uite, te-ajut și eu. Dar te-am ajutat foarte mult. Vrei să dau? Uite, îți dau. Ce te-am ajutat eu? N-am nevoie de banii tăi. Nesimțit-o, să-ți fie rușine. Ce-o fi vrând femeia asta de la ea? De unde o cunoaște? Și cine sunt toți oamenii ăștia cu care s-a înhăitat? N-o scap din ochi până nu mă duce la copil. Și dacă nu mă duce ea, mă duc eu la poliție. În continuare, pe urmele Sandrei, Valentina o surprinde pe o bancă sărutându-se cu un necunoscut. Tu ia slabele de pe ea, deci acasă! Doamne! Valentina a ajuns la capătul răbdării și deja nu-și mai controlează nervii. Lasele și barurile, da? Și ce te doare pe tine până la urmă? Păi mă doare, pentru că abia ai născut. Și în loc să stai acasă, să te liniștești, ba străzile aiurea. De ce nu aduci copilul acasă? De ce nu vrei să fii liniștită? Dar nu vezi că sunt bine, liniștită? Ba, nu ești bine deloc! Dacă nu Claudiu e tatăl copilului, atunci cine e? El e? Hai, lasă-mi pace. Da, nu-mi spui tu mie ce să fac cu fata mea, da? Zi. El e tatăl copilului? Ce copil? Tu ai lăsat-o gravidă, nerușinatule! Mamă! Cum să las gravidă femeia? Am cunoscut-o cu 5 minute, măcar nu știu cum o cheamă, jur. Da? Da. Și de-aia erai cu mâna până la cot, sub bluza ei, da? Nesimțitule! Gata! Treci acasă în clipa asta! Treci acasă! Gata, las! O urăsc! Dacă ar putea, m-ar încuia în casă pentru totdeauna. Sau m-ar lega de un cărucior și mi-ar agăța un biberon la gât. Am 18 ani. Când o să vrea să mă distrez? La 50 de ani? Nu, mersi. Nu vreau să ajung ca ea bătrână și singură. Stai puțin.
puțin, te rog, nu închide, Mohamed. Sandra, nu vreau să vorbesc cu tine, punct. Îți aduc copilul acasă. Bine, dacă până mâine nepotul meu nu este aici, acasă, mă duc direct la poliție. Știi foarte bine că am nevoie de tine. Nu poți să mă părăsești tocmai acum. Să te părăsesc? Dar n-a fost nimic între noi, Sandra. Hai, fetițo, hai, hai. Ui, ia mâna! Băi, lasă-mă! Cum atât de atinge totul meu? Crezi că o să te lasă bilie? Dar ce mă, ți-e frică că-s mai bună ca tine? Turcul e tatăl copilului. M-am săturat să-mi tot controleze viața, de a scăpa odată de ea. Sandra, o tânără de 18 ani, dă naștere unui copil pe stradă, apoi l-abandonează. Valentina, mama ei, încearcă cu disperare să găsească copilul. Astfel, ea află adevăruri tulburătoare despre fiica ei. Am 18 ani! Când o să vrea să mă distrez? La 50 de ani? Nu, mersi! Pe drumul spre casă, Valentina încearcă să-i explice Sandrei cum apariția unui copil schimbă tot, însă fata refuză să o asculte. Vrea să vorbească cu cineva care să-i înțeleagă problemele. Da, Sandra. Mohamed, trebuie să vorbim. Eu, de ce nu mai rezist așa? Nu mai pot, jur, mă urmărește în continuu. Nu mai am nicio clipă de liniște. Sandra, e târziu. Mergi să te culci. Da. O să vezi că o să fie bine. Trebuie să vorbim, Mohamed. Stai puțin. Sandra, e târziu. Nu înțelegi că nu pot să vorbesc? Vreau să-mi cer scuze pentru ea. E nebună. Sandra, nu vreau să vorbesc cu tine. Punct. Mohamed, stai puțin. Te rog, nu închide, Mohamed. Nu poți să mă lași odată în pace? Din ce am auzit, sunt tot mai sigură. Turcul e tatăl copilului. Sandra îl implora să o ajute și el i-a închis telefonul. A doua zi, Valentina se duce direct la restaurant, convinsă fiind că Mohamed este tatăl copilului. Ce copil frumos! Seamănă perfect cu Sandra mea. Băi, care Sandra? Cine e femeia asta? Mohamed, despre ce vorbește? De unde să știu eu, Alina? Hai să mergem. Hai să mergem. Băi, voi doi, dați-mi nepotul înapoi acum. Dar ia-ți mâna, cine ești tu? Pleacă de aici. E nepotul meu care trebuie să stea lângă mama lui. Nu e niciun... Băi, despre ce vorbește? Dar frumos, fă ceva. Fă o să plece, uite-te și tu, pleacă. Trebuie neapărat să-mi recuperez nepotul. Comportamentul lui Mohamed a convins-o și mai mult pe Valentina că turcul a avut o relație cu Sandra și, cel mai probabil, i-a luat acesteia copilul cu forța. Dar vrea să audă și varianta Sandrei. Sandra, de ce l-ai lăsat pe Mohamed să-ți fure copilul? Poftim! Despre ce vorbești? Știi exact despre ce vorbesc. Copilul nu este al femeii, aceleia. Este copilul tău și tu l-ai lăsat să-ți-l fure. Mamă, de unde inventezi toate tâmpenile astea? Uite ce, nu vreau să mă cert cu tine. O să mă duc direct la poliție. Mohamed mereu m-a ajutat și s-a purtat frumos cu mine. A fost acolo când am avut nevoie de el. După naștere, însă... relația noastră s-a cam stricat. Și mama nu face decât să o strice și mai tare. Te rog frumos să lași pe Mohamed în pace. Să n-aud nimic. O să mă duc la poliție. Gata, calmează-te. O să mă duc eu la el să iau copilul. Și unde o să mergi după el? Mă descurc eu, văd eu. Nu știu. Dar tu nu-ți mai face griji, da? Îți aduc copilul acasă. Bine. Bine, Sandra. Dar ascultă-mă bine. Dacă până mâine nepotul meu nu este aici, acasă, mă duc direct la poliție. Dacă intră ceva în cap, nu scap până nu faci ca ea. Vrea să controleze tot. Dar până la urmă sunt adult și am dreptul să fac ce vreau cu viața mea și cu viața copilului meu. Valentina nu are încredere în Sandra, așa că mai face o ultimă încercare de a afla unde e copilul. Ea merge la prostituate să le întrebe dacă știu ceva. Bună ziua! Doamne, noi nu o facem cu femeile. A, nu. Sunt mama Sandrei. Spune-mi, te rog, știi cumva ceva de copilul ei? De ce ne întrebe? Păi, pentru că mie nu vrea să-mi spună. Ai, vă rog eu frumos, fetelor, spuneți-mi dacă știți ceva. Unde e copilul? Cine e tatăl?
La care dintre ei, Sandra, a avut o grămadă de bărbați? Dar poate fi turcul ăla. Mohamed? Da. În timp ce Valentina e în căutarea copilului, Sandra îl vizitează pe Mohamed la restaurant. Mohamed! Sandra, ce cauți aici? De ce nu răspunzi la telefon? Te-am spus că am nevastă, nu pot să stau la cheremul tău așa. Da, Mohamed, dar știi foarte bine că am nevoie de tine. Nu poți să mă părăsești tocmai acum. Să te părăsesc? Dar n-a fost nimic între noi, Sandra. Mi-ai promis că o să fim împreună. Sandra, nu ți-am promis nimic. Eu te iubesc. Vezi tu, Sandra, eu nu te iubesc. Da, recunosc. Am fost clientul ei de câteva ori și s-a întâmplat ce s-a întâmplat. Oricum nu mă mai interesează. Plus că se ținea după mine toată ziua ca o nebună și ea și măsa. Eu am familie, am copil mic, să mă lase în pace. Sandrei nu i-a picat bine scena pe care i-a făcut-o Mohamed, așa că de la restaurant se duce să se plângă prietenelor ei. Te simți. Tot timpul ăsta m-a mințit așa în față. Mi-ai vă dat seama? Pur și simplu. Și-a bătut joc de mine, pe față. Las că o să vină el. Cu patrula pe la mine. Lasă. Ți-am zis, fată, să-mi pui la suflet. Ți-am zis? Bărbații ăștia te văd ca pe un obiect de care se folosesc. Dacă turcul are nevoie de tine, te sună. Dacă se plictisește, te aruncă ca pe un gunoi. A venit mai cât apă aici. Pe bune? Da. Cum așa? De ce? Ce voia? A întrebat despre copii, despre tine. Ce m-am întâlnit de iubitul tău, de la fast food. Doamne, nu pot să cred. Ți-am zis să pleci odată de acasă. O să te controleze tot timpul. Mai mult, cică. Vrea să torne la poliție. Nu mai înțelege mama asta să mă lase odată naiba în pace. Mă gândesc serios să plec din nou de acasă. Profitând de faptul că Valentina nu este acasă, Sandra își face bagajele și fuge din nou, convinsă că, decât să rămână sub același acoperiș cu mama ei, mai bine trăiește pe străzi. Vorbesc, Sandra, acum. Lasă-mă în pace. Stai! Aoleu, nu pot să cred. Plec acum, nu o să mă lase în pace niciodată. N-am cum să-i spun adevărul despre copil, pentru că știu că nu o să mă ierte niciodată pentru asta. Cel mai greu mi-e însă cu Mohamed. Nu înțeleg ce are cu mine și de ce se poartă așa urât. După ce s-a plimbat aiurea pe străzi câteva ore, Sandra hotărăște să se întoarcă la restaurant, chiar dacă Mohamed s-a purtat urât cu ea ultima dată. Mohamed, am fugit de acasă. N-am unde să mă duc, Mohamed. Păi mergi în altă parte. Eu mă pregătesc să închid. Trebuie să vină și nevastă-mi. Nevastă-ta? Tot la ea te gândești? La mine nu te gândești, Mohamed. Mi-ai promis că o să ai grijă de mine. Ce ai pățit? De ce te comporți așa cu mine? Sandra,
Ce vrei de la mine? S-o lași pe nevastă-ta. Mi-ai promis că o lași după ce se naște copilul. Eu? Nu ți-am promis nimic. Mi-ai promis, Mohamed. Știi foarte bine că te iubesc. Știi asta. Uite-te la mine. Te rog eu. Ce faceți voi aici? De asta vreau să plece Sandra. Alina e geloasă foc. Eu de mult vreau să lupt cu Sandra ca să nu pierd pe Alina. Numai că Sandra nu vrea să mă lase în pace. Alina are o criză de gelozie în momentul în care o vede pe Sandra în brațele soțului ei. Așa că decide să îi dea o lecție. Crezi că o să te lasă Milie? Ce mă, ți-e frică că-s mai bună ca tine? Sau ce? Dacă vrei să știi, el a venit la mine. Nu eu m-am dus la el. Întreabă-l. Spune-i! Măi, nu înțeleg. Tu o preferi pe ea? Nu, vrei Alina, pe ea? Nu. Eu de tine am nevoie. Ai auzit, da? Hai, du-te să faci trotuarul! Dacă mă duc să fac trotuarul, vine și el cu mine, că-i place să meargă la fetițe, da? Femeie, ce nu înțelegi că eu prefer pe Alina și vreau să rămân cu ea? Da, eu. Hai, să nu te mai văd vreodată pe aici. Mohamed s-a purtat mereu frumos cu mine. Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Credeam că ține la mine. Mi-a spus că mă pot baza pe el. M-a mințit. Acum am rămas singură. Valentina observă a doua zi dimineață că fata ei a dispărut din nou, așa că merge imediat la poliție să anunțe dispariția Sandrei și a nepotului ei. Deci era gravidă când a dispărut prima oară? Da, și între timp a născut, dar copilul a dispărut. Și de ce nu ne-ați anunțat imediat dispariția copilului? Știu că așa ar fi trebuit, dar Sandra m-a convins că totul o să fie bine, că o să-mi aducă nepotul acasă foarte curând. Știți, mi-e și jenă să vă spun, dar cred că Sandra se și prostitua. Bun. Deci acest Mohamed Șucur despre care mi-ați vorbit a fost un client al ei? Așa s-au cunoscut? Așa am înțeles. După aceea s-au cuplat, Mohamed i-a făcut un copil pe care i l-a luat după naștere. Dar dumneavoastră sunteți sigură că Mohamed este tatăl? Sau de ce credeți că nepotul nostru este la Mohamed? Pur și simplu știu, așa simt. Copilul acela este nepotul meu. Bine, o să verificăm. Deocamdată avem doar multe posibile infracțiuni. Trafic de carne vie, răpire, prostituție, dar dovezi concrete nu avem. Sper să găsim copilul. Ca urmare a plângerii Valentinei, polițiștii merg să vorbească cu Mohamed chiar în aceeași zi. Vrem să vă punem câteva întrebări despre Sandra Bălan. Mama Sandrei spune că ați făcut un copil cu Sandra, iar acum copilul se află la dumneavoastră. E adevărat? Copilul pe care l-a văzut doamna e de fapt copilul meu și al Alinei, soția mea. Dacă nu mă credeți, vă arăt și certificatul de naștere. Și nu sunteți și tatăl copilului Sandrei? Era deja gravidă când am cunoscut-o pe Sandra. Unde și când ați cunoscut-o pe Sandra? Păi a venit aici într-o zi la șaurmărie, era tristă, plângea. Zicea că maică s-a aflat că e gravidă și a dat afară din casă. Minți! Minte, domnul polițist, minte! Cum să o dau afară? E fetița mea, nu puteam să o dau afară din casă. Vă rog, calmați-vă. Dacă îmi spunea că e gravidă, am fi găsit împreună o soluție și am fi evitat tot balamucul ăsta. Doar știe că am trecut și eu printr-o asemenea situație. Dar copilul ce s-a întâmplat? Nu știu, că Sandra s-a întors fără copil pe urmă. Cât timp ați fost clientul Sandrei? Știm deja că Sandra se prostitua, iar dumneavoastră erați unul dintre clienții ei fideli. Domnul polițist, am fost și eu de câteva ori, dar pe urmă s-a îndrăgostit de mine și de atunci, nu știu, nu mai scap de ea. Eu i-am spus să termine cu prostituția pentru că o să ajungă să nască în stradă, Doamne ferește. Mi-a spus că nu are nevoie de bani. Știți unde este Sandra acum? Probabil la produs, nu? Sper ca măcar polițiștii să mă creadă, pentru că de la nebuna de maică să n-am nicio pretenție. Oricum, m-am săturat de tot circul ăsta de... Am și probleme acasă cu Alina, cu copilul. Ultima oară când am văzut-o pe Sandra, era cu niște boschetare. Doamne Dumnezeule! L-a omorât! Am vrut să mor copilul. Am vrut doar să scap de el, atât.
Sandra, o tânără de 18 ani, locuiește alături de mama ei într-un cartier sărac al Bucureștiului. În dorința unei vieți mai bune, Sandra fuge de acasă, dar după câteva luni se întoarce, plină de sânge și cu o poveste tulburătoare. După discuția cu Mohamed, polițiștii pleacă în căutarea Sandrei, iar Valentina merge cu ei în speranța că așa o să-și găsească nepoțelul mai repede. O persoană nevinovată nu fuge. Sandra Bolan sigur a făcut ceva cu copilul. Fie l-a vândut, fie l-a omorât și acum e frică că o să fie prinsă. Deși i-au pierdut urma Sandrei, polițiștii hotărăsc să afle mai multe despre ce s-a întâmplat cu copilul, interogând câteva prostituate. Cam de vreme, fetele, cam de vreme. Ia actele la control. Dar nu făcea nimic, domnule polițist. Așteptam și noi un prieten. Numai unul singur? Înseamnă că aveți o seară cam slabă. Ia zice, ce știți de Sandra Bolan? Noi aici. A plecat cu nebuna de măsă. Mai ușor. Mai țineți gura. Ultima oră când am văzut-o pe Sandra era cu niște boschetari. Aia de după colț. Cu boschetari? Da, aia care i-au dat carton personal să doarmă pe el. Ia. Țineți tu gura aia, dacă nu vrei să-ți o închid eu, prei? Ia zi, ce știi de copilul Sandrei? Nu, nu ne-a zis nimic. De fiecare dată când aduceam vorba, schimba subiectul. Poate știu boschetare. De ce ai preferat să te vinzi la bărbați pe bani și să dormi pe cartoane, în loc să stai acasă cu mama ta? Valentina este pe cale să renunțe la căutare, dar pe neașteptate întâlnește pe cineva cunoscut. Uitați, pe femeia asta o știu. Am văzut-o vorbind cu Sandra. Pe Sandra noastră? Normal că o cunosc. Dar n-am mai văzut-o de mult. Cred că s-a întors acasă. S-a întors, dar a fugit din nou. N-are unde să se ducă. Vine înapoi tot, aici se întoarce. Știți ceva de copilul Sandrei? Copilul Sandrei? Uite, aici s-a născut. Un copil frumos. Foarte frumos. Bun, și unde este copilul acum? Doamne Dumnezeule! L-a omorât! L-a omorât! E sânge peste tot! Nu, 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 nu! Nu l-a omorât! Nu, nu l-a omorât! L-a lăsat aici și a fugit, a plecat. Adică e cu voi? Unde să stea cu noi? În frigul ăsta, nu rezista măcar o zi. Și acum unde-i copilul? L-a dus la un orfelinat. Doamne, măcar acum știu că nepotul meu trăiește. Am crezut că Sandra l-a omorât. Bine că n-a fost în stare. În timpul nopții, polițiștii reușesc să o găsească pe Sandra, dând târcoale restaurantului lui Mohamed. N-am știut ce să fac și m-am ascuns pe unde am apucat și eu și am sperat că nu o să mă observe nimeni acolo. M-am gândit că o să nasc și apoi o să plec imediat de acolo. N-am vrut să mor copilul. Am vrut doar să scap de el, atât. Și l-ai abandonat acolo pur și simplu. Da, dar prietenii mei au venit și l-au luat de acolo și au avut grijă de el. Și apoi mi-au zis să mă gândesc și să mă hotărăsc ce vreau să fac cu el și să mă întorc să-l iau. Dar eu nu m-am întors. Deci l-ai lăsat acolo. Da, dar era bine acolo. Știam cum să-i fie bine. Pentru că prietenii mei au fost așa cum sunt oamenii ăștia, au avut grijă de mine și au purtat foarte frumos cu mine și asta m-a făcut să am încredere în ei, că o să las cu ei acolo. Ei bine, copilul tău trăiește. E fetiță, iar prietenii tăi au avut grijă și au adus-o la un orfelinat. Păi și atunci ar trebui să mergem să o luăm de acolo, nu? Chiar dacă nu știu cine-i tatăl. Am avut mulți clienți. M-am gândit că încă sunt tânără. Mi-am ascuns burta cât de mult am putut și n-am vrut să-mi sacrific viața unui copil, așa cum a făcut maică-mea. Voiam să trăiesc.
Puțin mai târziu, în același an, Sandra a fost condamnată la un an de închisoare cu executare pentru prostituție și punerea în pericol a vieții bebelușului. Tânăra a înțeles că o luase pe o cale greșită și a hotărât să își schimbe viața. După nenumărate cereri, verificări și drumuri la poliție, Valentina a reușit în sfârșit să o ia acasă pe micuța Roxana de la orfelinat. Se stă foarte bine. Mai lăsați-o să respire. Hai, mă, mamă, că respiră. Nu-i facem nimic. Da. Sandra, ea e prințesa noastră. O iubim. Trebuie să aibă un pătuț perfect. Așa. Trebuie să aibă o viață de prințesă. De când am adus-o pe Roxana acasă, maică-mea și Ana zici că au un nebunit. Toată ziua nu fac altceva decât să stea după fundul ei. E incredibil. Da, nu prea seamănă cu bunica sa. Da, cu cine seamănă? Cu maica sa. Da? Da, da, da. Ascultă, o fi născut-o Sandra, dar de acum încolo eu am să o cresc. Eu sunt mama ei. Judecătorii au hotărât că Valentina o să fie tutorele legal al Roxanei. Sandra încă nu e pregătită. Nu e suficient de responsabilă să fie mamă. Mai bine ar învăța de la maică sa. Pot să o schimb eu? Da. Da, da, data viitoare. Las că o schimb eu acum. Acum mai stai pe aici și învață de la profesionist. Oh, mai. Sunt foarte fericită. Mi-am recuperat nepoțica și am ajuns să fiu în același timp și mamă și bunică. Mai. Dar văd că vă distrați bine, nu?